doamnelor și domnilor, acum urmează să vorbim cu un om pe care îl știți din zona de TV, gătind, vorbind. În spatele zâmbetului lui puternic se află însă o poveste care l-a marcat. O poveste emoționantă, o poveste care vă poate cutremura și dumneavoastră sufletele. Vine alături de noi Ștefan Lungu. La mulți ani, Ștefan! Bine ai venit, te rog să iei loc. Trebuie să vă spunem că îl știu pe Ștefan de atâta și atâta vreme. Am și lucrat într-o perioadă. Am schimbat două neveste. E adevărat. Îl știu pe vremea când nu se apucase de încă de nicio nevastă. Pe vremea când la câteva proiecte de evenimente Ștefan a fost în echipă și ne-a ajutat din punct de vedere grafic. De altfel, Ștefan a lucrat un generic care a fost pentru emisiunea mea ani și ani de zile. Corect, cred că a fost primul generic al... Da, vreo 7 ani de zile a ținut genericul tău. Pe de altă parte însă, vrem să vă povestim după câteva minute un moment și acel moment emoționant pe care nu-l știați din viața lui Ștefan. Ștefan, altfel, din punct de vedere public, trecând prin diverse faze prin care ați aflat lucruri despre viața lui, dincolo de neveste, atâtea lucruri, există un ceva anume pe care veți afla după câteva minute de publicitate. Pentru Ștefan, pe care îl știți foarte bine, există un moment, un moment în care el se emoționează, în care vorbim despre tatăl lui. Da. Din nefericire, așa e viața. Prefer să-l păstrez pe tata în amintire cu imaginea pe care o am din copilărie. Hai să vedem ce s-a întâmplat. A fost un șir de evenimente care au plecat odată cu problemele mele, cu intervenția aceea a DNA-ului. Au intrat și peste mine, au intrat și peste ei, concomitent. A suferit un atac cerebral, ascuns, care în timp s-a dezvoltat, s-a accentuat. Acela a fost probabil doar un trigger, doar un moment declanșator. Da. Nu, cu siguranță au fost multe alte afecțiuni care... august anul trecut l-au răpus. Da. Dumnezeu să-l are lângă el. Pe de altă parte, tocmai pentru că pierderea a fost grea și e limpede că în sufletul tău toate lucrurile astea s-au așezat într-un fel, mai ales că tatăl tău a însemnat ceva mai mult decât un simplu tată pentru tine, pentru că el înțeleg că el te-a învățat multe. Ce te-a învățat tatăl tău? Tata, cred că învățătura de bază a fost descurcă-te, băiete. Tata a fost un om simplu, un muncitor care întotdeauna a încercat să își depășească pe cât se poate condiția, dar a avut mentalitatea omului de dinainte de 89. A rămas undeva acolo în 89 încremenit. A fost genul anti-Ceaușist care asculta Europa Liberă, dar căruia cred că i-ar fi fost frică să iasă pe stradă să spună lucrul acesta. Însă, nu știu, fiecare lucru pe care tata mi l-a pus în mână, să zic așa, începând cu cheia de la mașină, pentru că lucra la o uzină unde se reparau mașini mari, Ira. Și terminând cu volanul, pentru că el m-a învățat să conduc. Când aveam, cred că, 10 ani, mare parte din cei de vârsta mea conduceau când erau mici în brațele părinților, pe drumurile de țară. Era un drum către Pietriceaua unde tata îmi dădea mașina și conduceam. Era un drum unde nu te întâlneai cu nimeni niciodată. Și am învățat să conduc. Din nefericire, în anii aceia îi furam mașina destul de des. Adică eu la 12 ani, când tata se ducea la muncă, luam cu toți copiii mașina din fața blocului și plecam cu ea prin oraș. Și mergeam până rămâneam fără benzină. Prima oară am lăsat-o în oraș, mi-am luat bătaie, că pe vremuri nu exista parenting. Din păcate se bătea, da. Rău. Și mi-am luat o bătaie de m-am învățat minte atât de bine încât data viitoare am împins mașina, nu că n-am mai luat-o, am mai luat-o, dar am împins mașina până în parcare, nu știam însă să bag mașina cu spatele în parcare, o băgam cu fața. Automat îmi luam bătaie.
Vai de mine, vai a de fost, mine. Da, a fost o perioadă foarte, foarte interesantă, pentru că automat am făcut supraviețuire cu el. Cu el, cu mama, cu fratele meu. A fost o perioadă de supraviețuire și m-am învățat să supraviețuiesc. Foarte frumos. Și să pic mereu în picioare. Un om, repet, simplu, dar care știa foarte, foarte bine să te dojenească, fie că era cu cureaua sau cu palma, dar în același timp să te și mângâie atunci când simțea că pici. Iar în momentul în care am intrat la facultate a fost probabil momentul cel mai trist din viața lui. Își dorea foarte mult ca eu să nu dau la facultate. Era fratele meu, partea inteligentă a familiei. Nu mai era nevoie de încă unul. Și am intrat ultimul, a venit cu mine să se convingă. După mine s-a tras linia. A fost momentul lui de cumpănă. Nu s-a aștepta să-i fac una ca asta. Ce poveste. Și da, ulterior ne-am întors în Câmpina, el a rămas, eu am venit în București și din nefericire nu m-am mai întors. A fost, cred că, momentul în care m-am desprins de familie, am rămas omul care de fiecare dată face naveta în continuare la Câmpina, dar am mai dormit de atunci o singură dată, de două ori în apartamentul părinților. Un singur lucru vreau să te întreb este că în momentul în care așa s-a întâmplat, ai avut acea problemă, asta ți-a târnă cumva pe suflet? Că foarte mult. În sensul în care dacă nu se întâmpla acel bucluc cu tine, poate că el era mai bine. Știi cum, Cristi, în viață este adevărat, alegi. Suntem o sumă a alegerilor. Se pare că am ales de foarte multe ori prost în viață. Din punctul acesta de vedere, da, regret că am făcut alegeri proaste și în ceea ce privește oamenii care mi-au fost aproape și în ceea ce privește apartenența mea lângă anumite persoane. Dar nu pot spune că lucrurile acestea le-aș schimba. Cred că nu aș fi omul de astăzi dacă nu aș fi trecut prin toate prostiile, da, mizeriile, rahaturile, scuzați expresia, prin care am trecut. Da, în fiecare zi mă gândesc că poate că ar fi fost altul destinul fiecăruia dintre noi, și al meu și al tatălui meu, dacă alegeam alt drum. Dacă aș fi continuat probabil cariera la un alt post de televiziune, unde o duceam pe bani foarte buni. Da. Pe vremea aceea, suma pe care o încasam era echivalentul salariului Andrei Esca, probabil. Wow. Dar și am plecat cu un bagaj financiar extrem de mare pe care l-am folosit prost. L-am folosit pentru o reacție emoțională. Și cred că lucrul acesta m-a marcat și reacționez un pic mai greu emoțional sau emotiv la dramele sau la problemele celor apropiați. Din nefericire au și alții de suferit de pe urma acestei transformări. Singura persoană care reușește să mă înmoaie e Natalia. A doua persoană în linie directă este Gianina și cam acolo se cam termină înmuiatul. În rest nu mă mai emoționează mai nimic. Pentru că în momentul în care ai o pierdere de genul acesta, știi că oricum firesc este să plece părintele înaintea ta. Nu te aștepți și nu ești niciodată pregătit. Așa este. Și îți dorești să-l ai acolo. Știu sincer că suferința prin care a trecut în ultimii 8 ani, a fusese o chestie îngrozitoare. O dezumanizare, de fapt, în momentul în care nu mai ești om și doar funcționezi biologic. Absolut. Da, întotdeauna acest drum e foarte greu pentru cei de lângă tine, dar și când îl vezi pe cel pe care l-ai iubit, cum se degradează. Da. Și se degradează și nu poți să faci nimic. Știi, te gândești la omul acela care chiar când îți te altoia, pe bună dreptate, pentru că greșeai. Așa e, nu se face așa ceva, nu faceți, dar asta a fost din păcate semnul perioadei. Eu am învățat asta, Natalia nu are parte nici măcar de ridicat de voce. Absolut. Cum nu au avut nici femeile din viață. Dar tata s-a uitat la mine cu o privire extrem de blajină în ultimii ani, cel puțin, cu niște ochi umezi. Nu reușea să vorbească. I-am înțeles fiecare lacrimă. Ștefan,
cu siguranță că el te, într-un fel sau altul, pe viitor te apără de acolo de sus, într-un fel. Vreau să te întreb în ultimele două minute despre ce faci tu acum. Uite chestia asta de aici, mă refugiez în locul unde s-a născut tata, pe terenul unde am copilărit eu. Vreau să transform un sat întreg, să văd dacă e posibil. Vreau să aduc un sat românesc. El este denumit așa unul din cele mai frumoase sate ale României, Pietriceaua. Este la o distanță foarte mică de București. Vreau să învăț oamenii din afara României în special că România este extrem de frumoasă și dacă pot lăsa moștenire pe lângă cele 100 de rețete, un cartier, un resort în care oamenii să vină și să învețe despre România frumoasă, în mijlocul naturii, să trăiască într-un mediu extrem de luxos, dar ancorați în realitatea în noastră, natură și în bucate tradiționale pregătite de oamenii de acolo, respirând cel mai curat aer din România, dovedit științific, și beneficiind de o vedere absolut senzațională către Carpați. Eu zic că sunt un om mulțumit și cei care au intrat cu mine și îmi girează acest proiect cu resursele lor, pentru că, da, proiectul îl fac împreună cu 6 prieteni foarte buni, vor fi mulțumiți peste câțiva ani când România va fi pusă în lista Hotel Design of the World, pentru că aia e ținta. Felicitări! Bravo, Ștefan! Dă-i înainte să-ți iasă. Uite, îți propun așa, când va fi inaugurat, pentru că eu îmi doresc ca anul acesta să am prima casă în aprilie. Gata, ne vedem ridicată, acolo, da? Să ne vedem acolo. Bine, doamnele!